Bă, te gândeai vreodată că va exista energie sustenabilă? Gen, cine naiba se gândea că o să punem niște panouri negre cu sisteme prinere la soare și o să producem curent? Și dacă vă vine să credeți, prietenii noștri cu ochii mici, adică chinezii, produc cel mai mare procent de energie solară, aproximativ 40% din totalul global, circa 390 gigawatts putere instantă. Și dacă stăm să ne gândim, Bă, dar ce gândești tu? Minți aici oamenii. du-te bă de unde știi că mint. Ia uite aici. Vezi mă? Ha, al naiba telefon. Mamă, dacă aveam acum un panou solar să fur și eu puțin curent, aoleu. Vezi mă? Eu ți-am zis să chinezii ăștia fac treabă. Da, mă, bine, ai avut odată dreptate. Bă, bosule, dacă tot avem habar despre energia asta sustenabilă, hai să le explicăm și celor din fața noastră ce este și cum funcționează. Că poate n-au auzit până acum de ea. Bă, boss, energia asta sustenabilă e energia produsă din surse care nu se epuizează și care au impact minim asupra mediului. Da, bă, eolienele, panourile solare, hidrocentralele, astea ar fi cele mai cunoscute. Bă, dar chiar, ai auzit de energia sustenabilă produsă prin valuri? Bă, dar nimic nu știu. Deci fii atent, foarte multe țări folosesc hidrocentralele astea clasice. Puține țări folosesc energia mareilor. Bine, asta și pentru faptul că nu toate țările pot să o folosească. Într-adevăr este investiție mare, dar scoate bani în timp. Oh, ușor, domnul antreprenor. Eu te-am întrebat cum funcționează, nu dacă e o investiție bună. Păi fii atent, se instalează un sistem de turbine montate la gura râurilor care se varsă în mare. Asta ar putea produce curent continuu, fără a afecta ecosistemul. Spre deosebire de energia eoliană, care depinde de vânt, mareile sunt previzibile și constante. Bun, dar în România unde sunt cele mai bune locuri pentru a le amplasa? Că poate le dăm o idee celor care se ocupă cu energia, mai știi? Bă, nu știu exact, că nu sunt un specialist, dar cred că curenții de la Gura Dunării ar putea fi o soluție bună pentru că sunt destul de puternici. Dar, din câte am citit, Marea Neagră nu are o amplitudine a marilor așa puternic, dacă nu greșesc, între 10 și 15 cm. Însă acest sistem ar fi mai eficient în zona oceanică, unde mareile au o amplitudine mai mare, de 16 cm, spre exemplu, în zona Golfului Fundii. Păi da, la golful ăsta, unde naiba e? Că n-am auzit niciodată de golful Fundii. Golful Fundii se află pe coasta de est a Canadei și este renumit pentru cele mai mari maree din lume. Fenomenul ăsta este cauzat de forma îngustă a golfului și de rezonanță naturală a apei, care amplifică efectul mareelor. Mă, ce chestii, tu îți dai seama ce inteligenți sunt oamenii ăștia care ne-au inventat chestiile astea, mă? Păi, 100% sunt mai inteligenți ca tine. Adică ce vrei să spui? Crezi că eu nu pot veni cu o idee de genul? Fii atent. Panouri solare transparente pentru ferestre. Na, joacă-o pe asta. Așa, Einstein. Și cum te gândești să le implementezi și să le faci și o idee bună pentru a fi pusă în aplicare? Deci fii atent aici în ochii mei ăștia frumoși. Bă, ești atent? Deci, panourile solare tradiționale ocupă mult spațiu și nu sunt estetice. Dar, dacă ferestrele ar fi făcute dintr-un material care captează lumina UV și o transformă în electricitate. Vezi? Vezi, mă, că pot? Da, mă, bravo. Mamă, dar îți dai seama cum ar fi să pui pe întreagă clădire de birouri panourile astea? Da, nu zici tu rău. Dacă sunt să ne gândim, cred că ar putea acoperi consumul de energie a întregii clădiri. Bă, și am mai văzut o idee tare într-un clip pe YouTube și asta chiar a fost pusă în practică. Într-un oraș din Brazilia, în penitenciare, se implementează biciclete staționare pe care deținuții puteau pedala minim 2 ore pe zi pentru a produce curent, care era folosit la alimentarea lămpilor de noapte. Pentru fiecare 16 ore de pedalat, deținuții beneficiau de o reducere a pedepsei cu o zi. Inițial au fost instalate 4 biciclete, care în 10 ore puteau să încarce o baterie suficientă pentru a alimenta 10 lămpi. Zici tu că nu e o idee bună, dar nu trebuie neapărat să fie alimentate lămpi. Energia ar putea fi folosită pentru a reduce costurile de curent la penitenciar. Chiar mă bine zici, dacă ar pedala jumătate din deținuții unei pușcării, cred că aceștia ar fi în stare să acopere măcar jumătate din energia necesară întregii instituții. Da, dar zici și tu, ar fi o idee interesantă de implementat și în România sau în alte țări precum Germania, Franța, care au bugeturi mult mai mari pentru investițiile de genul. Ia mă, hai, mai dă-mi o idee, o idee așa mai nebunească. Fii atent, că mai am idei.
Hai să facem niște limitatoare de viteză care să producă curent când sunt apăsate. Bă, fii atent aici, ce sistem am gândit acum, bă, loc, că mi-a venit acum o idee de aia top rău de tot. Da, dar cred că ar fi cam multe probleme. Adică, în primul rând, trebuie să ne gândim la uzură și întreținere. Dacă mecanismul e prea complex, ar putea necesita reparații frecvente. Ar fi o soluție să-l încasăm bine, ca să nu fie expus direct la praf sau apă. Trebuie să ne gândim și cât de eficiente. Ar trebui să calculăm exact câtă energie poate genera un astfel de sistem per masă, ca să vedem dacă merită investiția sau nu. Siguranță. Dacă sistemul e prea dur, ar putea afecta suspensiile mașinilor sau să fie enervant pentru șoferi. Trebuie un echilibru în toate astea. Bă, da, ai dreptate, dar ar putea funcționa în zonele cu trafic intens. În orașe mari, ca București și Cluj, sute de mașini trec zilnic peste speed bumper-uri. Dacă fiecare mașină ar contribui puțin, la scară mare s-ar strânge multă energie. Sistemul mecanic ar fi simplu. Arcurile sunt deja folosite în suspensii și alte mecanisme industriale, deci nu e ceva imposibil de produs. Energie constantă. Spre deosebire de panourile solare sau turbinele eoliene, un alt fel de sistem ar genera energie în mod regulat, ori de câte ori trec mașini. Da, mă, nu știu, dar am și obosit la câte idei am avut astăzi. E prea mult pentru mine. Hai să ne oprim aici. Bă, măcar am învățat ceva azi. Ce e energia sustenabilă? Și ne-am pus puțin creierul la contribuție pentru a veni cu niște idei interesante.